Hi, welcome back to the Lamrim. Salut și bun venit Today, înapoi la episode 12, Lamrim. we're going to Astăzi do suntem something la called Visiting episodul an Art Museum. 12 și vom face ceva And numit we've been Vizita talking la un about muzeu de how artă. central it Am is. vorbit despre cât de your esențială practice. este aceasta pentru know, practica ta. All year we talk about how Tot central anul it is to vorbim see emptiness despre cât de directly. esențial este And să now percepi suddenly vacuitatea we've în gone mod off direct. a little Acum, bit dintr-o different dată, way. am aplicat And o we said abordare the ușor crucial diferită. thing is that you have to Am have the deviat direct puțin și am experience of spus că este bodhicitta, crucial să experimentezi bodhicitta în and mod have this direct experience și să where ai you această meet every living experiență being. în And care I almost întâlnești fiecare hesitate ființă to simțitoare. talk about it too Și much aproape că ezit să because vorbesc I prea don't mult want despre you asta, pentru că I don't nu want it to vreau start to become a să thing înceapă să in a devină ca book ceva din or cărți something like that. sau It's an ceva de genul experience ăsta. that you can Este o have and experiență that pe you care o should poți have. avea și pe care ar And trebui you să can o have it ai in this și o lifetime. poți avea And în această viață. I just Și repet repeat din that nou. imagine what it would be like Imaginează-ți cum ar fi dacă ai if you met întâlni billions of beings miliarde in de 20 ființe minutes or în vreo something 20 de minute and establish this bond și ai with each one. stabili cu fiecare where, dintre ele you o know, I will conexiune take de care of you tipul as if you're my știi că own voi mother avea and you're grijă my de own tine ca father. și cum ai fi propria And mea try to mamă sau propriul try meu to tată. imagine Încearcă what să-ți your life would be imaginezi like cum ar fi if you viața could ta get to this experience. dacă ai And putea that's where we ajunge are la now. această That's experiență. really where we are. Acesta And este then punctul after în this care we're ne going to aflăm go into acum. the six Acesta este perfections. într-adevăr punctul în care You know, suntem after we acum. learn to Și apoi după asta think vom intra în like a prezentarea bodhisattva, after celor we 6 have that perfecțiuni. După ce învățăm să that gândim ca un motivation, you can have bodhisattva, that motivation după ce before. dobândim această But motivație, that's called sugar cane, poți avea right? această Sugar cane motivație și means, înainte, dar it's asta a se little bit numește hollow. trestie de It's like zahăr. bamboo. Trestia de zahăr e cam you goală can pe have a dinăuntru, la fel serious ca bambusul. commitment Poți to avea helping un angajament everybody serios in the world that you să-i know of. ajuți pe toți oamenii din But lume it's a de much care different știi. thing to have a Dar direct este cu mult personal mai diferit să ai contact contact with personal each direct being cu and make fiecare a commitment to them ființă personally, și each să-ți one. asumi un angajament față So de ea personal, față keep de that, fiecare în parte. at least keep that seed in Deci your cel mind, puțin you know, keep păstrează that, această mânță în mintea ta. keep that idea in your mind. Gândește-te la asta. Somebody said, Că cineva a Geshe spus, Michael said this is că possible. Geshe Michael You a can do it. spus, You can acest reach lucru that, este okay? posibil, poți să o faci, poți ajunge And la that's asta. crucial. Și este esențial. So in this Lam-rim, it's almost Aproape că este presented as the main prezentat act, ca actul right? principal As the în Rolling acest Stones play. Lam-rim. Then there's a kind of a lousy band that plays În before. cadrul unui If you concert enjoy al Rolling concerts, Stones există și o trupă you slabă know, care it's cântă înainte. sometimes Dacă îți very plac frustrating to concertele, sit through the este opening uneori act, foarte frustrant because să you're stai waiting la for the partea band de you really deschidere like, pentru că ești the în one that you bought așteptarea the ticket trupei for. care îți place cu And then, adevărat, you cea know, they pentru come care out ai for just a cumpărat short time biletul. and then they go off Și in apoi ei some vin other doar pentru o kind of perioadă not so scurtă good de band timp that și apoi closes for them. pleacă și încă o trupă nu And foarte bună so cântă în just închidere. remember, we've been Deci going from, amintiți-vă că am you know, început de la etapele steps of the path căii for a pentru o beginning person persoană and cu medium motivație person. joasă And then we're going to și get una to the cu main motivație event, which is medie, trying to iar have apoi that vom ajunge experience. la evenimentul And then principal, we're going to do adică să everything else, încerci like să the ai six această perfections, experiență. okay? The six Apoi perfections vom come after face the main orice event. altceva, cum ar fi cele 6 And becoming a perfecțiuni. Buddha comes after the Cele main 6 event. perfecțiuni So urmează it's după very evenimentul interesting. principal. Și să devii un Somewhere in Buddha there, at the vine end, după evenimentul principal. is Este Tantra, foarte you know, is interesant. the diamond way. Undeva acolo la And sfârșit este învățătura secretă, este trying calea to de use a diamant. way that Să you încerci să become folosești a o Buddha cale prin care să within devii one lifetime. un You know, Buddha within într-o this singură lifetime, you'll viață. become a Buddha. În această Guaranteed to viață become a vei Buddha deveni un Buddha. during this one Garantat lifetime. vei deveni un Buddha în But timpul Pabon acestei Rinpoche singure says, vieți. even for Dar that, Pabonka Rinpoche the spune, main act has to chiar be și this pentru experience, aceasta, actul principal trebuie să fie tot această of a experiență. commitment to help Această experiență a every living angajamentului being, de a ajuta of a direct fiecare commitment ființă with vie, every living un being. I will angajament help you. direct I față will de help you get fiecare there. ființă vie, că te So voi then he ajuta, talks te about voi how ajuta să ajungi necessary acolo. this Deci this apoi el attitude vorbește is for despre the cât de practice of the necesară secret este teachings to această become a Buddha in atitudine one pentru a lifetime. practica And he's învățăturile kind secrete of ca să he's still on devii that un theme. Buddha într-o And singură viață. we're going Și to el be on este that încă theme atent during la acest this subiect și episode. vom This păstra episode acest is subiect called pe Visiting durata an Art acestui Museum. episod. Acest I got episod Seiji este and numit Tim here with their Vizita la un masks muzeu on de most of artă. the Îl am pe and Seiji și they Tim are aici, purtând that's măști okay. mai tot timpul. And Ei se gândesc, Cheșela, thinking, Geshe-la, what's the art museum? ce e What's cu that all muzeul about? de artă? Despre ce e vorba? Here we go. So E we're să going to start continuăm. with a quotation Vom from începe cu un a citat text dintr-un by text Arya Nagarjuna, scris de Arya right?
Nagarjuna. nickname. Acela aria, corect? Pakpa. Asta e Just porecla the lui. Arya. Pakpa. Vincent Town. Acela aria. Dani jiten di lame chanju tomdu na te zawa chanju sem riwan gyalpo tar ten dang
This is a famous Aceasta este o piece of poezie poetry faimoasă care face from parte Nagarjuna's din advice sfatul lui to Nagarjuna an Indian către un king, rege Udayabhadra, indian. and he's giving him suggestions about how to run his Îi dă kingdom. I sugestii was despre cum thinking, să-și conducă regatul. we're thinking to make a new management book Ne with gândim all să of facem o nouă Nagarjuna's carte de suggestions for management kings. cu toate sugestiile And, pentru I think that regi would be ale lui interesting. Nagarjuna. Some Cred că publisher ar in fi Japan wants interesant. that. Un editor din So Japonia vrea maybe in asta. my free time. So Deci, Dangni poate în Dani timpul meu Jitendi, liber. Lame Chanju Topduna, if you want to Dacă dorești să ajungi în acest loc, this place where you can emanate billions of bodies unde at the poți same time to help emana different people. miliarde de So corpuri în același whether timp you want to reach it or you pentru a want the ajuta whole world to diferite reach it, persoane, deci fie că vrei să this dobândești matchless asta state, sau Name, dorești ca întreaga lume să the dobândească root, această stare the fără thing you have to get seamăn, first is rădăcina, Changchun Sem. lucrul You have to pe get care this trebuie să-l obții mai întâi, wish for Buddhahood, which now we know means trebuie să making a generezi direct această dorință connection pentru with a deveni un countless Buddha, beings. care acum and știm că making this înseamnă să te commitment to conectezi each direct one cu of them, nenumărate ființe și să faci in a finite amount of acest time, which is angajament also față kind de of amazing. fiecare dintre ele, într-o Riwang perioadă Gyalpo- de timp finită, Riwang ceea ce Gyalpo este de means the asemenea king destul de of the uimitor. lords of mountains. Okay, Riwang Gyalpo, Înseamnă it rege means, al Mount lorților Sumeru, munților. which, is like the highest Himalayan mountain, like Mount Înseamnă Everest, muntele okay? Sumeru. And Este cam cel mai înalt munte immovable. din Himalaya, In, la fel ca muntele in- Everest. in Indian philosophy, it's De called nemișcat. Dhruva, În which filozofia means indiană like se the numește axis of the entire world. Dhruva, ceea ce And the whole înseamnă world axa is built întregii around lumi. this, Întreaga lume este immovable construită în axis. jurul So acestei he axe says, imobile. "Tatendang." Deci el You spune, should make that wish to help ar trebui everybody ca acea else dorință de a ajuta as pe firm toată in your lumea heart să fie as atât de the neclintită în Himalayan inima mountains. ta You can't precum move the munții Himalayan Himalaya. mountains. Nu poți The munta earth moves, munții those Himalaya. mountains don't move. Pământul se So mișcă, your acei munți nu. hope, your wish to help other Deci people speranța ta, should be dorința that ta de a ajuta stable. pe You should ceilalți keep coming. It ar should trebui be să the fie la core fel de of fermă. your life. It Ar should trebui be să the fie nucleul immovable, vieții tale, ar trebui să fie immovable core of nucleul your life. neclintit al vieții Is this tale. attitude. Această to want to help atitudine everybody. de a dori să ajuți pe toată What lumea. we've been saying is interesting. Ceea ce am If spus you had este that interesant. attitude Dacă ai avea această countless atitudine beings, față de ființe Then you would nenumărate, be sort of like the middle of atunci the ai sun. fi un fel de miez al Your mental soarelui. state would be 25 Starea million ta degrees. mentală ar fi de And 25 then de things like the milioane de virus, grade. coronavirus, could not Și apoi exist lucruri in precum your virusul, world. coronavirusul They would be nu ar burned putea up. exista They în lumea couldn't ta. coexist Ar fi ars. with that Nu ar putea motivation, coexista cu această okay? And motivație. I do think it's a cool Și eu idea cred că este o idee that faină, together că împreună we could wipe out the am putea coronavirus. distruge People say, coronavirusul. "Oh, that's naive." Oamenii spun, oh, asta e But o maybe the other naivitate. approaches are naive. Dar poate că celelalte abordări sunt All naive. right. Semdi menani, if you don't have this Dacă nu ai attitude, această sanga atitudine, ki kirim gomla kang gomba sakang la temo tao tabu. So there are two stages to există to două the secret etape ale teachings. învățăturilor The secrete, one lifetime Buddhism, ale învățăturilor Buddha despre a deveni There are Buddha two într-o stages. singură They viață. are Există două Kirim and etape. Zogar. Acestea Yeah, I'm sunt, glad I didn't offer you guys money. So Kirim means ura, mă bucur că I don't nu know, v-am oferit bani. raising the Buddha, creating the Buddha. Nu știu exact, And înălțarea Zogar lui means Buddha, finishing the crearea lui Buddha. And what it means is, Kirim and Și Zogar. înseamnă finalizarea lui Buddha. Kirim means actually to make contact, Ceea ce divine înseamnă beings, a okay? intra în To contact cu practice, ființele divine. Să meditate, practici, să meditezi, do your yoga, să faci you know, yoga, be nice to other să fii people. bun cu alte And then persoane one day you make contact și with apoi divine într-o beings. zi So intri în contact cu ființe that's, divine. that's the first stage of the secret Aceasta este teachings. prima Second etapă a stage of the învățăturilor secret teachings secrete. A doua is etapă a after you învățăturilor meet them, secrete vine după well, ce then they întâlnești start aceste ființe. instructing you and helping you. They Ele have încep a să te unique instruiască, să te ajute. insight into what you need because they Ele au o can read perspectivă your unică mind despre ceea ce ai and they nevoie, can see your future. pentru că So îți they're pot pretty citi good at gândurile și îți suggesting pot vedea viitorul. course of Deci action ele for sunt you. destul de pricepute la a-ți So sugera un that's plan called de acțiune Zogar when pentru tine. you study with them Deci asta se and you numește change into a Buddha. când That's called studiezi cu completion ele și te stage. transformi So într-un he's Buddha. talking Asta se here, numește etapa de Sangaki sfârșire. Kirim Gomba. Deci el spune aici, If you don't have this attitude dacă nu ai această atitudine of bodhicitta, if you de haven't had bodhicitta, that dacă experience, nu ai avut această then experiență, meeting
those divine beings atunci will întâlnirea be cu acele like ființe walking into a divine museum and va fi looking ca at și a cum ai painting. intra într-un muzeu și te-ai Okay, uita so la o you can pictură. either I went to Deci Paris poți and să... we saw the Am Mona fost la Lisa, Paris și am văzut tabloul cu you know, Mona Lisa, with Veronica and her împreună sister. cu Veronica și cu sora ei. Actually, we couldn't get too close to it De fapt, because nu there ne-am were so many putut people. apropia But prea tare, pentru că erau imagine the foarte mulți difference oameni. between looking at a Imaginați-vă painting of diferența Mona Lisa dintre a privi un and tablou meeting cu Mona Mona Lisa. Lisa Okay, și I a o think I would întâlni pe rather Mona meet Mona Lisa. Lisa. Cred că I'm aș gonna prefera ask să o her why întâlnesc she pe has Mona that Lisa smile. și întreba-o de ce are zâmbetul ăla. What went on during the Care painting era that she treaba? has Ce s-a this întâmplat în mysterious timpul smile cât era about? pictat tabloul de a avea And acest zâmbet you misterios? can imagine how much more Îți dai powerful it seama would be cât to meet Mona e mult mai Lisa semnificativ personally. să o întâlnești pe Mona Lisa So what he personal. says here is, if you don't have Ceea ce spune el this aici este connection că with dacă every nu ai living această being, if you haven't made legătură this cu commitment, fiecare if you ființă haven't had vie, the dacă experience nu of ai făcut bodhicitta acest directly, angajament, dacă nu ai then when experimentat you meet the bodhicitta deities, direct, it'll be like a atunci când tanga, întâlnești like a zeitățile, painting ar or fi a ca o statue, tanga, ca o and pictură people sau will ca say, o statuie. did you see Tara? Și oamenii And you vor say, spune, ai yeah, I've văzut-o seen pe Tara. Tara? Și tu spui, da, What am did she văzut-o look pe like? Tara. Cum Oh, arăta? she was, Era made of făcută silver, din and she was argint about this tall. și I said, era no, cam no, atât no. de înaltă. Did you meet Tara, Ei, nu, not nu, a nu. Tara statue? Ai întâlnit-o Okay? pe Tara, nu o So statuie cu what Tara. he's saying is your Ceea ce vrea practice să spună este că of the secret practicând teachings învățăturile will be secrete vei fi limited limitat to la meeting the întâlni statues and statui not Tara și nu herself. pe Okay? Tara însăși. Temotawa means you're going to become a spectator Înseamnă că vei in the deveni divine spectator game în jocul and not divin experiencing it directly. și nu îl vei Dzogrim experimenta Gomte, direct. and then your practice of Apoi second practicarea stage tantra, okay, celei which de-a is doua called etape a Dzogrim. învățăturilor Now, secrete, when the numite Dzogrim, divine beings, when angels start când teaching ființele you divine, personally, când îngerii încep they să will te also învețe work on personal, your on your ei vor plumbing, meșteri okay? și la instalația ta On your internă, prana, on la your prana ta, la on canalele your tale, channels, on your jing. la They will Jing. start working Ele vor directly on începe your să channels lucreze to direct open pe up your canalele channels. tale That's one of the energetice pentru a le methods deschide. they use. Asta e una Okay, dintre so you're metodele gonna pe care le meet them, folosesc. Deci le and vei they will give întâlni you instructions. și îți And vor da the instrucțiuni. instructions written here Și instrucțiunile for scrise working aici on the inner pentru plumbing, the lucrul inner cu rețeaua channels. interioară, canalele I found interioare, them in John Brady's database, le-am and thank găsit you în baza for de date supporting that. a lui John Brady și vă It's in a mulțumesc pentru book că called sprijiniți Chakyachimbo, această which cauză. is called Sunt Mahamudra, într-o carte, which is numită sort of amazing. Mahamudra, ceea ce este uimitor The într-un fel. separate title is called Kape Chima. Titlul The separat se section is numește Mahamudra, Kapye Chima. Secțiunea which se is the numește great, you Mahamudra, can say the great cuvânt seal, care okay, înseamnă which Marele refers Sigiliu, to care se practice with referă your inner la channels. practica cu This one's canalele called Kape interioare. Chima. Aceasta se numește Kapye Another Chima. great example. Un Okay? alt exemplu foarte bun. And it says, the Textul text spune, says, Ngup dang, gang dang, shilwa dang. And he's quoting citează niște principii some elementary principles elementare of pranayama, din okay, pranayama. of how to open your inner channels Cum să vă through deschideți breath canalele practice. interioare prin So practica what it says respirației. here is Ngup Ce means scrie aici inhale, înseamnă inspiră, gang means dang hold the înseamnă breath, hold the țineți prana, respirația, and then ține prana, shilwa means to și apoi expel Shiva it. înseamnă And those are expiră. three steps Și aceștia of sunt four trei pași steps dintre cei of a certain patru pranayama ai practice. unei Okay, he anumite only practici names pranayama. three of the steps El of a numește certain doar pranayama trei dintre practice. pașii unei And I'd anumite like to say practici something pranayama. about this practice. Aș vrea să spun ceva despre această Lots of practică. people in O yoga mulțime de studios and oameni stuff din like that, they read a studiourile de book yoga citesc o carte about despre pranayama, and pranayama they try to do și some of încearcă it. să aplice câte ceva And din ea. I've had yoga teachers who Am avut encouraged me profesori de to yoga care m-au încurajat breathe in and then hold să my inspir breath și as apoi long să-mi as I țin can, and they respirația would cât actually de mult pot. count, Și chiar and they cronometrau. would, and it was weird because Și a fost ciudat, pentru I că am tried to încercat do să it. o fac, And I thought they knew what they were crezând că talking ei about. știu despre ce vorbesc. So I sincerely tried to do it. Am And, încercat sincer să o fac. then I realized it was all a Apoi mi-am dat mistake. seama că totul They a read fost o some book greșeală. about pranayama and, Au citit o carte it despre doesn't do pranayama. anything to help you Nu te ajută cu nimic to să try to încerci hold să your breath îți ții as respirația long cât as de you mult can. If poți. you want to do that, then do laps Dacă vrei să faci asta, atunci fă ture de piscină sub apă și vezi dacă se întâmplă ceva cu corpul tău de lumină sau ceva de genul ăsta. Nu se întâmplă. Mi-a dat dureri de cap, chiar mi-a afectat puțin prana, m-a făcut nervos. These are mistaken Acestea sunt practici practices, greșite. okay? The goal of this Scopul acestei practici practice de here respirație is se called numește Kevala Kumbhaka.
Kevala Kevala Kumbhaka. means Kevala înseamnă spontaneous. spontan. Kumbhaka means Kumbhaka înseamnă a closed un borcan ceramic jar. ceramic închis. And so the goal is Scopul este when you're că close to atunci seeing când emptiness ești aproape de a directly, vedea vacuitatea în mod direct, your inner plumbing will fix țevăria itself. interioară se va repara And de la then when sine. you see emptiness directly, Și apoi când vezi vacuitatea în mod the prana direct, does enter the central channel prana intră în canalul central in a very as if you were ca shooting și an arrow. cum ai Okay? trage cu o săgeată. It enters the central channel. Intră în And canalul then central. you might În I don't know, in the săptămânile weeks sau în before that, zilele or the days before dinainte, that, you might be, ai for putea fi, example, de exemplu, at your university and la you're sitting in the universitate, library, în bibliotecă, and suddenly you realize you și have dintr-o not dată îți taken dai a seama breath că nu for ai 10 or inspirat 15 timp de minutes, 10 okay? sau 15 And that's minute. Kevala Kumbhaka. Și asta e Kevala You Kumbhaka. don't here what it says here, Aici Mup spune, Gang Shilwa. nu You trebuie don't să have to faci do asta. that. That's what happens. Asta se You do întâmplă. breathe in, you do hold it indefinitely, Inspiri, îți and ții then you do breathe respirația it pe out. termen But nedefinit, apoi expiri. it's a very relaxed Este un lucru foarte relaxat spontaneous și spontan. thing. And one of the best ways to get your Unul dintre prana cele mai bune moduri de a lansa prana pe canalul central, to shoot into ca your pe o central channel săgeată like și an să arrow rămână and stay acolo, there, este is to be nice to other să fii people and to drăguț be cu kind alți to other oameni, să people. fii So, bun cu you alți know, oameni. you don't have to. Nu trebuie. It's not really the best Nu e method chiar just cea to mai hold bună your metodă breath să-ți ții and not think respirația about other people. Okay. și să nu te Be gândești better la to- alți oameni, bine? To be nice to everyone Ar fi mai around bine you, să to fii be kind drăguț to cu them. toată lumea din And jurul then tău, să fii that bun cu ei. pranayama will take care Și of apoi itself. pranayama You can va still merge do de la the sine. different pranayamas, but Poți face în continuare diferite tipuri de pranayama. what he's saying is the Ceea ce vrea core să of that spună practice este că nucleul is acelei love for other practici people and wanting este to get other dragostea people out pentru of trouble. alte persoane All și right, dorința de a Shilwadam. scoate By the alte way, if persoane you're din interested, what's suferință. the fourth Bine, apropo, of dacă the- ești of the interesat, four care este al pranayama patrulea steps he dintre mentioned cei here? 'Cause patru he doesn't pași mention the pranayama fourth one. pe care i-am menționat It's aici, called pentru că nu-l menționează pe al Datar patrulea, Gendapamba. se numește, Datar Gendapamba means to înseamnă shoot să the tragă arrow săgeata upwards in the în central sus pe channel, canalul okay? central. So he was kind of Era being very foarte taunted. He left out the secretos. fourth one. L-a omis pe He al just gave patrulea. us the first three steps, okay? Tocmai ne-a dat And if you primii want to trei know pași. about that, then Și finish your dacă vrei să 18 știi despre foundation asta, courses. fă cele 18 cursuri de You know, bază. get some nice Bifează Lamrim courses câteva cursuri under frumoase your de Lamrim, belt, learn them, învață-le and și then apoi get a obține proper initiation from o inițiere a adecvată teacher de la un of the Diamond profesor Mountain din lineage, secret lineajul teachings, Diamond and- Mountain. And then Învățăturile you can learn secrete. all this stuff in a very Poți happy and învăța healthy toate way, aceste and it will lucruri be într-un good for mod you. foarte fericit Okay, și sănătos Shepatar și ți-ar prinde Lungjor. bine. Lungjor is kind of cool. Lungjor means Lungjor pranayama. Okay. Este fain, înseamnă Lung pranayama. is prana, Lung and Jor means este prana ayama. și Ayama. Jor înseamnă ayama. And this is one of those cases where Este two unul dintre A's acele meet each cazuri other în care doi and A they se became a long întâlnesc A. și But devin you un don't A know if the lung, two A's that met each other were dar nu short știi A's or dacă cei long doi A's. A care s-au And it's întâlnit very au fost important with asculi sau pranayama A lungi și to este know foarte that important the pentru first A was pranayama. short Să știi că primul and a the fost second A was scurt a și al long doilea a A. fost So un A lung. ayama would Deci mean un not to control the ayama breath. ar însemna să nu Ayama would controlezi mean respirația. perfect control of the breath. Și ayama ar to where însemna you could controlul actually perfect al hold it. respirației, And that's unde ai called putea de Jor. fapt So să o one of the ții. words for Și asta se breathing numește, practice in deci unul Tibetan dintre cuvintele is pentru Lungjor, practica and it's here. respirației în The tibetană translation is pranayama. este Chepang, aici. Bupa. Traducerea este pranayama. Bupa tabu le myung. So in Tibet, Deci în Tibet, when you worked with steel când or lucrai iron, cu oțel sau it fier, was all done by hand. The guy totul was era called a făcut karwa, manual. which means a blacksmith. Persoana And, era there's a numită good dirty joke fierar. about it. E o glumă de ochiată despre asta. Let's do it. I mean, Hai să o what auzim. if we get the virus and Adică dacă luăm And this virusul joke și is nu mai lost auzim forever. niciodată această glumă. so I'll teach you a famous Așa că te voi învăța. Tampes are great ways to learn Tibetan. Sunt Tampes moduri are importante de what do you call a those? învăța tibetană. Sunt, cum se zice? Cliché? Clișee, nu? Little sayings, Zicători, little folk sayings. zicale. And Tibetan has hundreds of them.
Tibetan are And in sute. fact, if you want to learn Și de Tibetan fapt, dacă well, vrei să înveți bine it's nice tibetana, to learn those little folk este foarte sayings bine să because they înveți acele reflect the zicale, ancient language. Because deoarece they don't change reflectă from generation limba to antică, each generation pentru că nu passes se schimbă din them on to generație în the generație. next. Okay, Fiecare so this is a generație break le from the Lam transmite Rim. la următoarea. You're going to Deci, have it. Well, I'm not aceasta este o cutting pauză this de for la me. Lam Rim. But Vei auzi, nu tai la montaj. I want to teach you a dirty joke. Vreau in să te Tibetan, okay? învăț Just o for glumă fun. de ochiată în Okay, tibetană, say, așa de distracție. Chak Spune, chepala, ceap cepala, garwake. Chak Garwake. chepala, ceap cepala, garwake. garoache, Kyakpa chepala, ceapa cepala, kubke. cupche, Kyakpa chepala, capa cepala, kubke. cupche. If you want to cut steel, Dacă vrei you're să going to tai have to get oțel, a blacksmith. You're va gonna have trebui to să heat mergi the la un rod fierar. and Va then trebui să hit it with a încălzească special bara și instrument. apoi să o lovească cu un And instrument that's the only way special. to cut Aceasta piece este of singura steel. modalitate But de a if tăia o you're bucată going de to the oțel. bathroom and Dar the dacă poop's te duci coming la out, baie și iese then the caca, best way to cut that atunci cea mai is bună with cale your de a anus, tăia este with your cu butthole, anusul, okay? cu orificiul anal. So to translate it correctly, Deci, pentru a o traduce corect, the master at cutting steel maestrul is la the tăiat blacksmith. oțelul este The fierarul, master at cutting poop is your asshole. maestrul la tăiat Okay. caca e orificiul anal. I hope Veronica doesn't watch this. Sper că Veronica episode. nu se uită la episodul ăsta. Anyway, why are we talking Oricum, about that? de ce vorbim despre The asta? guys who cut steel in Tibet, Oamenii care they tai have to oțel have în a Tibet bellows, trebuie să right? aibă They foale, have to da? have a Trebuie să aibă un instrument that instrument shoots, care lots of pompează oxygen mult onto the fire and oxigen în makes it foc și îl very face hot. foarte fierbinte. And so he makes a Deci, joke. He says, el face o if glumă. you try to Spune do că dacă încerci să this faci pranayama această pranayama without fără bodhicitta, bodhicitta, then you're like a să faci toate aceste and you do all these special breathing tipuri things. speciale de You're just respirație, playing with some kind of bellows. You're wasting te your joci time. cu un fel de You foale. might as well buy Îți a pierzi bellows timpul. and sit there Ai putea and la fel do de this bine when să you- cumperi because foale și să it's te gonna joci, have the same result, nothing. uite așa. Vei obține același rezultat, nimic. By the way, there's no author Apropo, listed nu for that există niciun Mahamudra text autor listat in the Tengyur. Okay. Tengyur. Sangaki nyo ke Pentru kyang textul semde lakti Mahamudra. tawale jumayin. And he makes a very radical statement. El face o declarație foarte The radicală. secret way, diamond Calea way, secretă, calea tantra diamantului, practice, practica is învățăturilor supposed to get you secrete, enlightened in ar one trebui să te lifetime. ducă la iluminare as într-o opposed singură to billions viață, of years. spre deosebire de miliarde de And ani. he says, what Și el makes it spune că faster ceea ce o face mai is rapidă bodhicitta. este What bodhicitta. makes tantra faster Ce face tantra mai is the rapidă attitude that you do it este with. atitudinea pe care o ai The când o thing that makes practici. tantra go faster Lucrul care face tantra să is meargă mai wanting to do departe, it mai for other repede. people. Okay. Este dorința de a face Then he acest quotes some lucru famous lamas. pentru alte persoane. Jankya Apoi citează Rodor din niște ki lama Pochok celebri. Lawan Champa la Chesente. So Jankya Rope Dorje, which his name here is Chankya Rope abbreviated, Dorje, aici numele lui este abreviat. is a very, very famous, scholar of Buddhism. Este un He savant wrote al he's budismului famous for foarte, foarte celebru. El este four renumit pentru un volume studiu de study 4 of all volume the schools of asupra Buddhism tuturor școlilor de and budism other schools. și altor școli. And he had a teacher named Pochok Avea un Lawan profesor Champa, pe nume who's a very, very famous logician. care and este we un use his books logician at- foarte, foarte in our faimos. Geshe program. Și cărțile lui sunt folosite în programul So, nostru de acreditare ca They Geshe. lived in the 1700s. A trăit the în anii early part of the 1700, prima 1700s. parte a anilor And 1700. Chankya Rupe Dorje used to Chankya go Rope to Dorje obișnuia să Pochok meargă Lawan Champa la for Purchok Lawan classes. Champa pentru a lua lecții. These lamas had a Acești lama connection au fost with teaching implicați the în Chinese instruirea emperor. împăratului in Beijing. chinez And de la there's Beijing. still a temple there. Există încă un where templu they would acolo teach the unde îl Chinese învățau pe emperor. împăratul chinez. And and secretly, Pabonka În secret, Rinpoche iar was Pabonka Rinpoche a fost a reincarnation of o reîncarnare a these acestor lama. lamas. Okay, it's very interesting. Este foarte Of, interesant. Chankya, Din Chankya. he was a reincarnation El a fost o of the lama reîncarnare who taught the a kings acelui of China. lama care le-a predat regilor And, chinezi. but there was a lot of political problems at that Dar au time. fost multe in probleme his lifetime. politice la acel So moment they- în timpul vieții sale. They made an announcement that he was Așa că au an făcut un incarnation anunț of că the era o încarnare a Pabonka liniei line, Pabonka, which he was not. ceea ce de fapt nu era. He was a incarnation of the Chankya El a fost o încarnare But a they didn't want to liniei make it public. Chankya, dar n-au vrut So să he was facă totul misnamed his public. whole life. Așa că a fost numit greșit toată viața.
it's interesting that he quotes himself. Dar este interesant faptul că el se citează, asta vreau să spun. La Chesente, Lama Chambe, Wang Chen Nawana. Acum el spune, Changhya spune, când merg la profesorul meu și when I go to my teacher and he starts teaching și el începe să predea învățături secrete și decide să predea o inițiere. In the next Lamrim, în următoarea retragere Lamrim, care trebuia să aibă loc la Diamond Mountain în octombrie, aș vrea să repet că vom face o inițiere în medicina lui Buddha, online, cu permisiunea lui Buddha al medicinei. Vom avea învățături despre Buddha al medicinei de la un faimos maestru chinez, un bun prieten al meu. Deci sunteți bineveniți. Acum Changhya se plânge. El spune, mă duc la el pentru una dintre aceste mari inițieri cu Buddha al medicinei. Și când vine momentul să ne explice învățăturile secrete, trece la Lamrim. Puteți simți că Changhya este un pic frustrat. Trebuia să obținem această învățătură tantrică foarte misterioasă. Iar Purchok Rinpoche insistă pe Lamrim. Toți așteptăm chestiunile secrete. Și el dăruie despre Lamrim. Shatat means he just teaches Lamrim, nothing else. Înseamnă că predă doar Lamrim, nimic altceva. Shenge tena sanga ke sungshe chegyu mepatar. And if another person were to walk in the room, și dacă o altă persoană ar fi fost să intre în cameră, it would never occur to them niciodată nu i-ar fi trecut prin cap că tipul ăsta dă o inițiere tantrică. Dacă un străin ar fi intrat în cameră pentru a aduce băuturi răcoritoare și s-ar fi întors în bucătărie la întrebarea ce predă tipul de acolo, el ar spune pur și simplu predă Lamrim. Nu este nimic tantric în toate astea. Okay, but means but. Dar înseamnă but Changhya later said, dar Changhya a spus mai târziu, finally occurred to me în cele din urmă m-am prins că atunci când el predă Bodhicitta din Lamrim, în loc să ne explice inițierea tantrică, asta e adevărata inițiere. Foarte fain. That's amazing. And Ngakpadze means, și l-a lăudat pe lama pentru asta. All right. I'm behind in this one. Sunt în urmă cu asta. Ai răbdare cu mine. Ke doje nyanjaba shi gyenshu tope tam jo chembe sene. This is a very strange story. Asta este o poveste foarte ciudată. Hang Sang means wow. That's wow, asta e atât de uimitor. Okay. Chandragisam Mepeke Doji. So there was a Neljorpa here means yogi. A fost un but it means a tantrika, care înseamnă yogin. Dar înseamnă unul tantric, un practicant al învățăturilor secrete. El studia for $20. Și Hei Vajra pentru $20. Ce înseamnă? Vajra means diamond, right? What's the Vajra înseamnă diamant, nu? Ce înseamnă it means hey. Okay. Înseamnă hey, bine. Hey, Dorje. Hey, Dorje. Okay, it means hey, K. Înseamnă hey. Means hey. Hey, Dorje. Okay. Don't ask me why, that's a long Nu mă întreba de ce. Okay, anyway. There was a guy practicing Hey Vajra Bine, în orice caz. Era un tip care practica, but he didn't have Changchu Gisem. Care este o învățătură foarte înaltă, dar el nu avea această motivație. Gyunchu Tope Tam. But he achieved the dar el a realizat percepția directă a vacuității, which here is called Gyunshu. Care aici este numită entering the stream. Intrarea în flux. Gyunshu. He achieved entering the stream, seeing emptiness directly, same thing. Okay. Intrarea în flux, percepția vacuității în mod direct sunt același lucru. Și apoi cineva a venit la Atisha și a spus, Doamne, astăzi tipul ăsta a văzut vacuitatea în mod direct. Atisha spune, ei bine, cum așa? La ce anume lucra? Și l-a spus, lucra la practica lui secretă și a văzut vacuitatea în mod direct. Aproape din întâmplare. Apoi Atisha a spus, then Atisha said, wow, nu pot să cred. Ngai Chandragisam Mepelan. Yeah,
Da, a dat-o în bară. Știi de ce? El nu avea bodhicitta pe care o am eu. A dat-o în bară. It's very funny. Este foarte interesant. We should have a skit, Cred că ar trebui să facem o scenetă. Tipul ăsta vine la Atisha și spune: Doamne, acest tip tocmai a văzut vacuitatea în mod direct astăzi. Atisha spune: la ce lucra? Și el spune: învățăturile secrete. Și el spune: omule, el a dat-o în bară, nu-i așa? Okay. Why? De ce? El nu avea bodhicitta pe care o am Hey eu. Vajra, same thing, right? Același lucru, nu? It's Ke Dorje. Este and Ke Hey Vajra. Dorje Here's the Sanskrit și He Vajra. for Ke Dorje. Iată sanscrita pentru the Ke same word. Dorje. Hey Același Vajra cuvânt. Gomba Nyawa Doa Yangya. And then he said, Și apoi spune: geez, it's too bad he didn't have Doamne, ce bodhicitta, păcat but că nu he's avea lucky he didn't go to bodhicitta. hell. Dar e norocos că nu s-a dus în iad. He's lucky he didn't go to hell. E norocos că nu Which s-a dus means în iad. he was trying to practice Ceea ce tantra înseamnă without că încerca love să for other practice people. tantra fără iubire pentru alte persoane. This is such a weird conversation. Ce Hey, conversație Atisha, ciudată. this guy Hei, just started Atisha, this tipul direction. ăsta tocmai a văzut what is he vacuitatea în working mod direct. on? Oh, he's working on Da, la tantra. ce lucra? Oh, Lucra la poor tantra, guy. învățăturile I'm so secrete. sorry. Bietul de el, îmi pare rău. He should have had bodhicitta. Ar fi trebuit să aibă But he's bodhicitta. lucky he didn't go to hell. Dar are noroc că nu s-a It's dus în weird. iad. It's a weird E thing to ciudat. say. E un lucru It's an ciudat să amazing spui asta. paragraph. Okay. E un paragraf All uimitor. right, Dadung Deyan Takshe Yinki. But so the guy came out Deci good, tipul a scăpat cu bine. He did pretty well. A fost He didn't destul go de to bine. hell. He just S-a descurcat destul de bine. Nu s-a dus în iad. Doar a văzut vacuitatea. Dun dun dub dub mangna. Dugzai dang nyawa soksukewe jikewa mangshing. Then he says, there are people Există who oameni do a tantric practice care fac o practică centered on secretă a fierce deity. centrată like pe o Yamantaka. zeitate de Here he temut, gives cum ar fi He Yamantaka. doesn't name them, but El for nu dă nume, example, dar, de exemplu, Yamantaka or someone like Yamantaka sau ceva de genul and ăsta, they do this mantra over and over. fac, recită And he această said mantră iar many și of iar them, și mulți dintre due ei, to the power of this fierce datorită deity's puterii mantrei mantra, acestei zeități if they feroce, don't have bodhicitta, dacă nu au they are bodhicitta, born in the hell realm. ei se nasc în tărâmul Or de they are iadului, born as a sau se nasc ca Dukte un, means like a fierce, ca un preta like a fierce feroce, spirit. Okay, un spirit the flămând mantra feroce. has the wrong effect on them. Mantra are un efect negativ The asupra fierce lor. mantra has the wrong effect on them Mantra because de they don't temut have are un love. efect negativ asupra try to lor, do pentru tantra că without nu au love, iubire. okay? Au încercat să And then facă tantra fără backfires, iubire. and Și they, apoi they acesta get se these întoarce weird împotriva results. lor și obține aceste All right, rezultate ciudate. Chushur ki shibdak kyang nga nyen chen tawa shibdak de ketso. And by the way, the shibdak Apropo, means Shibdag local boss preta deity. înseamnă șeful local al Local spiritelor boss preta, flământe. okay? Și So, șeful local al according to spiritelor flământe. Buddhism, Potrivit there budismului, are spirits există who spirite run the spirit show care in conduc different spectacolul localities, spiritelor în like, diferite localități. I don't know, Nu like știu, a city block or two pe city aria blocks. unei străzi There's sau a două, local există un spirit spirit that's kind of in local charge of the spirits care se there, ocupă de okay? spiritele de acolo. She means Și a locality, înseamnă like o a localitate few de blocks mărimea in a city. câtorva străzi A dak means the boss dintr-un spirit. oraș. Okay, so and it's pronounced Și Dak înseamnă Shibdak. șeful, We spiritul pronounce șef. the B. Deci se pronunță, Shibdak. So noi anyway, pronunțăm biul. he says, Shibdak. by the way, El spune, the apropo, Shibdak around here Shibdak pe was aici someone who blew a 3-year era retreat. cineva care a stricat, They did a 3-year o retreat and retragere they de messed 3 it ani. up. Au făcut o And they were retragere de reborn 3 ani as și au the greșit, Shibdak, iar apoi au renăscut big ca number one Shibdak. preta around Spiritul here. flămând numărul Okay, 1 just de for your aici. information, if you try to do tantra, De avut în vedere, without dacă încerci să faci bodhicitta, tantra then you fără could have these bodhicitta, disastrous atunci ai putea results. Okay. obține aceste Kongi rezultate gyunshi tope dezastruoase. ge doki nyoncho pa de la chanju ge samyena tseder sangya yu yin yang. If that În tantrika cazul în who care was practicing practicianul Hevajra Evaja ar fi avut bodhicitta bodhicitta and then și apoi ar saw fi emptiness văzut directly, vacuitatea în mod tseder direct, sangya yu yin. He had a good shot. a avut He o had a șansă good bună, chance a avut of o șansă getting mare enlightened de in a one deveni lifetime. iluminat într-o In singură that viață, lifetime, în acea viață. Kola Sangya Gyu Tsudu Take Menke Duba Topa Samde Mepe Len. But instead, Dar, în he had a schimb, Hinayana result. el a avut un rezultat of his tantric Hinayana practice. He ca got a urmare a what was the practicii Hinayana sale result? tantrice. Care a fost rezultatul Yeah, he Hinayana? saw emptiness.
Da, el a văzut vacuitatea, dar ca pe o cale interioară. El a văzut vacuitatea în mod direct, dar pe o cale interioară. Nimeni nu spune asta aici, dar se subînțelege. Apropo, len aici nu înseamnă tonglen. Și nici măcar nu înseamnă să dai un răspuns, ca chilen, întrebare și răspuns. Înseamnă este vina. Ce a mers prost a fost că el nu avea bodhicitta. Apoi, aproape că îl poți vedea pe Pabonka Rinpoche, lăsat pe spate, când îți spune: de aceea Dharma este atât de incredibil de profundă. El se lasă așa pe spate, ca și cum ne relaxăm. Aceasta este ultima propoziție din acest episod. Și cugetă așa, după care spune: când se spune că Dharma este incredibil de profundă, despre asta vorbesc. Cineva ar putea practica învățăturile secrete, ar putea vedea vacuitatea în mod direct și să o dea în bară. Ei pot să o dea în bară văzând vacuitatea în mod direct. Omule, Dharma e. Doamne, cine să mai înțeleagă? Acesta este sfârșitul episodului 12. Ne vedem în episodul următor.